Bună! Bună! O întrebare așa, dar să nu vă supărați. Ce e cu televizorul la spate? Ia lui bunica. Am înțeles, sunteți la bunica? Da. Da, măi, și ce faceți voi sâmbătă noaptea la 2 dimineața pe Omegle? Băi, noi normal trebuia să mergem undeva, dar... Am înțeles. Dar nu s-a mai Păi putut. și sunteți la Bacău la bunica? Voi de obicei unde stați? Acasă. Am înțeles, nu, că și eu tot acasă stau, dar m-am gândit că da. Da, mă, fetelor. Și, deci tu ai 18 ani și... Am înțeles. Și de ce ați intrat pe Omega? Aveți chef de distracție? Da. Hai să jucăm adevăr și provocare. Hai, adevăr sau provocare? Provocare. Provocare? Vă provoc. Da, pe amândouă vă provoc. Vă provoc să vă pupați. Pe buze. Nu, pe obraz. Pe buze, normal, în pana mea e o provocare. Ce provocare ai găsit și tu, serios, acum? Hai. Da, nu-i corect, că eu nu am văzut. Da. Hai, eu. Provocare. Te provoc să ne cânti. M-am mai stricat tot momentul să mor. Ce să vă cânt? Nu știu ce simt acum. Sentimentele cale, sentimente de deja vu. Din toate astea îmi amintești doar tu. Sentimente legale, sentimente de deja vu. Gata. Acum tu. Că prietena ta te-a părăsit. Adevăr sau provocare? Adevăr. Adevăr? Este adevărat că mă placi? Ești drăguț. Deci este adevărat sau nu? Nu. Ci că ești drăguț. Deci este adevărat? Păi ești drăguț, Nu. nu că Ok. te plac în ce sens? Că sunt drăguț. Atunci da. Hai, eu. Tot adevăr. Nu o suporți pe Andra Gogan? Nu, suntem prieteni. Bine. Hai, tu. Eu am provocare. Provocare? Te provoc să faci twerk. Hai, dă. Te-am provocat. Și eu o să fac tot gen ce mă provoci tu, o să fac și eu gen. Te provoc să faci twerk. Hai. Și? Bă, ești Gata. prost? Bă, dar stai, bă, că nici n-ai pus muzică. N-ai zis. Da. Treci cu Bă, dar pune muzică și fă, frate, că așa... melodie. Da, mă, Lea, e serios, chiar e foarte tare. Dar gen, ai învățat undeva sau ai făcut așa prin casă? Pur și simplu m-a apucat de mintea în blaua. Hai, aleg provocare. Te provoc să dai tricou jos. Mamă, mare provocare să mor. Și să, Bluza, rămân cu el, bă. și să rămân cu el așa? Da. Mamă. Dar nu-mi place cum are la ora asta, că nu sunt pompat la ora asta. Ne-am dat. Da. Adevăr sau provocare? Eu? Da. Provocare. Da, nu știu. Stai să mă gândesc. Nu știu, mă uit pe telefon la provocare, nu știu provocare. Era o din aia, dar...
Nu mai știu cum se numea. Gen era un tip în America care se ducea la tipe, știi? Și le zicea, nu mai știu cum se numea, flashlight, mi se pare, sau flashlight, sau ceva în genul ăsta, știi? În care fetele gen aveau maiul pe ele și se dădeau așa repede, știi? Păi nu știu, face așa repede, pam, pam. Păi da, mă, da, trebuie să ai doar maiul pe tine. Păi nu știu, alegeți una dintre voi două. Oricum faci repede, gen, faci așa. Și faci așa, pac, și pac. Da, fac și fac, băi. Hai mă, că Adică eu ți-am arătat sunii mei. Eu îmi dau bustiera jos. 1, 2, 3 și dai. Bă, la ce a fost asta, mă?